Acum suntem în a doua hală unde sunt rezervoarele de stocare. E cam întuneric aici, nu știu cât de bine o să se vadă. Sunt rezervoarele de stocare, tot așa, capacitate de 300 de hectolitri. Acela de acolo este cu celofan pe el, deci încă nu este luată folia după el, că așa vin cu folie, ca să nu se zgârie tabla. Și pentru a-i păstra suprafața mai frumoasă, proprietarul a lăsat cu folie pe el până când va intra în funcțiune, până când va pune vin în el. Deocamdată sunt goale astea. Așa, deci, astea, alea două, pe acolo este intrarea în a doua hală și ăsta primul. Mai sunt 3, exact ca acestea, în partea cealaltă, în spate. Înălțimea este de 6 metri. Așa. De 6 metri, uitați așa, se